Salutare toată lumea, eu sunt Florin și Gamingul și astăzi o să postez un nou videoclip în care o să zic foarte multe chestii. O să zic ce o să postez pe parcursul timpului, o să zic ce serie o să pun pe acest canal, o să zic dacă o să mă apuc de vlog. Bine, nu știu dacă o să mă apuc de vlog, s-ar putea ca nici chiar așa 100% să mă apuc, dar s-ar putea să mă apuc. O să postez Minecraft, Call of Duty, GTA San Andreas multiplayer, GTA San Andreas. O să postez și foarte multe serii de foarte multe jocuri care îmi plac și care poate vă plac și vouă într-un fel. Și eu am făcut ca o descriere a canalului meu care o să postez. Deocamdată o să rămân la ce am zis până acum: Minecraft, GTA San Andreas multiplayer, GTA San Andreas, Call of Duty și o să postez ca lumea. O să mai poate într-un fel o să postez și Metin 2 dacă vă place unora. Și cam atât. Cam atât a fost și cu episodul de început. Eu am fost Florin și vă salut!